găsit tuturor la horoscopul anului 2022. Cel mai important mesaj pentru Capricorn pentru anul 2022. Amintește-ți de cei care au fost mai puțin norocoși în viața lor decât tine. Iar cea mai mare oportunitate pentru Capricorn în anul 2022 este înțelegerea a ceea ce contează cel mai mult în viața umană. În 2022, Capricornul nu are intenția de a încetini nici măcar pentru o clipă. Ai planuri clar definite și intenționezi să le pui în aplicare pe toate cât mai curând posibil. Nu cauți odihnă, preferi să lucrezi intens la realizarea viselor tale și trebuie recunoscut că ai multe dintre ele. Perseverența ta îți va garanta o cale dreaptă spre succes. Cu siguranță nu te vei opri la jumătatea drumului și nu te vei odihni pe lauri până nu vei realiza tot ceea ce ai planificat. Nu este de mirare atunci că anul acesta va fi plin de premii și realizări atât în sfera carierelor profesionale cât și în probleme personale. În plus, față de muncă, în 2022 te vei ocupa de dezvoltarea ta personală. Cineva de încredere te va face să-ți dai seama că lucrul asupra ta este extrem de important. Capricornul îl va traduce în limbajul câștigului și pierderii, dar cel puțin se va concentra pe dezvoltarea talentelor ascunse și asta e mult. Într-adevăr, lucrul cu tine însuți va aduce o mulțime de beneficii pentru tine. Transformarea ta va fi observată la locul de muncă. Datorită acestui fapt, superiorii tăi vor împărtăși cu tine idei pentru noi proiecte, pentru care tu, desigur, vei fi foarte entuziast și vei pregăti un plan de implementare detaliat care va câștiga și mai multă favoare. Pentru Capricorn, 2022 este un moment de mare progres. Te vei ocupa de câțiva oameni care îți sunt nefavorabili, ceea ce va aduce mai multă libertate în acțiune. Vei încerca apoi să efectuezi câteva manevre inteligente care vor reduce semnificativ timpul de așteptare pentru rezultate. Acest lucru te va aduce mai aproape de implementarea celui mai mare proiect al tău. De fapt, singurele lucruri care contează în viață sunt al naibii de simple: familia, prietenii, siguranța și sănătatea. Merită să ai grijă să-ți stabilizezi întreaga viață, iar în 2022 îți vei urmări obiectivele cu atâta entuziasm încât uneori vei uita de siguranța ta și a celor dragi. Te vei arunca în muncă. Indiferent de posibilele consecințe negative, te vei concentra prea mult asupra sarcinilor tale. A face acest lucru poate, din păcate, să provoace multe daune în viața ta. Tu nu numai că vei fi expus bolii, ci și vei răni pe cineva care are sentimente profunde pentru tine. Acum ți se recomandă mai multă empatie și o schimbare în abordarea ta față de propriile tale îndatoriri. Trebuie să te concentrezi mai mult pe a fi și nu pe a avea. În dragoste nu vei observa probleme majore. Tu ești încrezător în tine prin natura ta, așa că nu ți este greu să-ți faci noi prieteni sau să-ți aprofundezi legăturile cu cei vechi. În 2022 nu te vei aștepta la succese spectaculoase în această chestiune, dar nici nu te vei plânge de plictiseală. În general, vei acorda mai multă atenție muncii tale profesionale decât iubirii tale. Este adevărat că vei aprecia timpul petrecut cu un partener, dar succesele pe care le vei obține în alte domenii ale vieții se vor dovedi a fi mult mai importante pentru tine. Doar că indiferența ta poate rupe o relație, iar lucrurile mici ajută adesea să reaprindă un sentiment. Dacă ceva nu funcționează corect în relația ta, nu aștepta un moment mai favorabil pentru a face modificări, ci trebuie să acționezi imediat.
Dacă ești singur în 2022, nu vei fi în căutarea unor romantisme trecătoare. În schimb, vei decide să-ți găsești sufletul pereche. Vrei o iubire profundă și durabilă și poate chiar decizi să te căsătorești. Totul pentru că ești sătul de extazii de moment. Preferi să le înlocuiești cu ceva mult mai magic, să trăiești împreună cu o persoană dragă, la bine și la rău. Te întrebi, poate acum, cum va fi situația cu familia ta în 2022. În mod surprinzător, vei dori să petreci mai mult timp cu cei dragi. Este adevărat că munca este cea mai importantă pentru tine, dar acum vei observa că familia este la fel de importantă. În plus, relațiile de familie bune îți sporesc productivitatea. Comportamentul tău în 2022 va îmbunătăți atmosfera generală de acasă, iar membrii familiei vor fi foarte mulțumiți de noua ta abordare. Vor exista niște oportunități excelente de a petrece timpul împreună într-un mod distractiv și plăcut și îți vei aminti aceste momente mult timp. Nu privi înapoi, nu trăi în trecut. Ceea ce s-a întâmplat în trecut nu ar trebui să-ți afecteze relația actuală cu cei dragi. Învață să te bucuri de lucrurile mărunte, pentru că nu totul trebuie să fie monumental. În 2022 vei lucra mult, deși te vei ocupa și de lucruri care nu au legătură cu profesia ta. Cariera este foarte importantă pentru tine, așa că nu îți vei permite să încetinești. Din acest motiv vei avea mai mult de lucru la birou și acasă și te poți supra-solicita astfel, așa că ar trebui să fii atent. Nu ar trebui să sacrifici totul în viața ta pentru a avea succes. Din fericire, în 2022 vei avea ocazia să câștigi un premiu pentru munca ta grea. Tu faci tot posibilul de multă vreme, așa că este timpul acum să vezi rezultate concrete. Abia după obținerea succesului, vei decide să lucrezi un pic mai puțin, deși probabil te vei întoarce rapid la vechea ta rutină. Ambițiile tale nu te vor lăsa să le nevești prea mult. Capricornul pur și simplu nu poate face asta. Gândește-te cu atenție la cele mai valoroase obiective și controlează-ți eforturile asupra lor. De asemenea, caută modalități de a reduce povara treburilor zilnice. Cu banii, în 2022 nu vei avea nici cea mai mică problemă. Ai o natură chibzuită, așa că ai întotdeauna niște bani la dispoziție și anul acesta nu este diferit. Contul bancar conține un set satisfăcător de numere, iar în alte locuri ai alocat fondurile corespunzătoare în avans. Va exista posibilitatea de a investi bani într-un proiect extrem de profitabil. Capricornul va analiza pentru o clipă dacă merită sau nu să se implice. După reflexie, vei ajunge la concluzia că este necesar să încerci. Cel mai probabil vei lovi jackpotul și peste ceva timp va trebui să aduni o mulțime de profituri. Între timp vei fi încântat să vezi creșterea progresivă. Cât privește sănătatea, Capricornul este preocupat de multă vreme de o sănătate bună, așa că în 2022 nu trebuie să-ți faci griji cu privire la bunăstarea ta. Corpul tău este în formă bună, poate face față celor mai frecvente infecții, iar bolile mai grave pot apărea doar în câteva cazuri. Majoritatea oamenilor născuți sub semnul Capricornului se vor simți grozav. Cu rezistență și voință puternică, te vei angaja în multe proiecte solicitante în 2022. Fiind convins de propria ta rezistență, nu te vei cruța. La început, nu vei experimenta niciun efect secundar în urma acestui lucru. La urma urmei, corpul tău este cu adevărat puternic, dar în timp, dacă nu te oprești, vei descoperi că are și el limitările sale. Îmbracă-te potrivit vremii,
bea băuturi sănătoase, de preferință din legume, și nu fi fan consumului de mese rapide prea des, de exemplu supe chinezești.